Câinele și găina. Au fost odată doi prieteni, găina și câinele. Amândoi dormeau în aceeași casă, câinele pe prag, iar găina în casă, într-o cușcă. Odată, la lăsarea nopții, pe găină o apucase lenea, așa că îl rugă pe câine să închidă ușa. Câinele însă îi răspunse: dacă ții atât de mult, n-ai decât să o închizi tu. Mie mi-e tot una dacă dorm pe prag sau afară. Eu, știi bine, duc viață de câine. Pe găină o cuprinsese toropeala în cușcă și nu catadixi să se scoale să închidă ușa. La urma urmei, eu trăiesc în cușcă și n-am de ce mă teme, își spuse găina. În noaptea aceea însă, pe la casa lor trecu vulpea. Aceasta se strecură pe lângă câinele adormit, deschise cușca, își făcă găina și întinde-o. Găina începu să cotcodăcească speriată. Câinele se trezi și alergă după vulpe să o scape pe găină. Pe drum, ca prin minune, găina izbuti să scape din labele vulpii și să fugă spre casă. Te-ai speriat rău? O întrebă câinele pe găină. Găina nu-i răspunse nimic și se culcă pe tăcute. A doua zi seara, câinele zise găinii: închide ușa că poate să te fure iar vulpea. N-am să o închid eu, că mie nu-mi-e frică de vulpe. Găina și-aminti cum i-o prinsese vulpea și o târâse prin pădure și doar datorită norocului scăpase cu viață, așa că se ridică și închise ușa cu zăvorul. De atunci toate găinile dorm numai cu ușa încuiată.